Doamnelor și domnilor, vă spun bun venit la Sinteza Săptămânii. Sunt Ania Marei și voi prezenta cele mai importante evenimente desfășurate în lume. 1 decembrie, Ziua Națională a României. În 1918, Marea Adunare Națională de la Alba Iulia adopta rezoluția unirii Transilvaniei, Banatului, Crișanei și Maramureșului cu România. România face încă un pas pentru eliminarea vizelor pentru Statele Unite. Țara se califică pentru programul Visa Waiver după ce rata de refuz al vizelor a scăzut sub pragul de 3%. Statele membre G7 vor respecta obligațiile față de mandatul emis de Curtea Penală Internațională pe numele premierului israelian Benjamin Netanyahu. Statele Unite condamnă decizia tribunalului. Procurorul federal al districtului din Manhattan, New York, va demisiona înainte de instalarea lui Donald Trump la Casa Albă. Damian Williams a marcat istoria justiției americane. Platforma de închirieri turistice Airbnb va organiza lupte în stilul celor purtate de gladiatori în legendarul Coloseum din Roma, după o pauză de peste 1500 de ani. Iar Consiliul pentru Educație din statul Texas aprobă un nou curriculum care să integreze învățătura biblică în școlile primare. Un nou capitol în educația publică americană. Începând din 1990, Ziua Națională a României este sărbătorită în fiecare an la 1 decembrie. În 1918, Marea Adunare Națională de la Alba Iulia adopta rezoluția unirii Transilvaniei, Banatului, Crișanei și Maramureșului cu România. De atunci au trecut 106 ani și generații de oameni care au luptat pentru binele țării, pentru neamul românesc și pentru pământul nostru. Unirea de la 1918 a dus la formarea unui stat național unitar, realizată într-un context istoric complex, imediat după încheierea primului război mondial și prăbușirea imperiilor austro-ungar și rus. Unirea a reprezentat un moment crucial în consolidarea identității naționale române și a unit populația românească de pe diferitele teritorii sub același steag, același stat. Unirea de la Alba Iulia a marcat sfârșitul dominației străine și instaurarea unui stat independent, suveran și unitar. România devenea o țară mai puternică. Anul acesta românii se întorc pe 1 decembrie la urne pentru a alege Parlamentul înainte de turul 2 al prezidențialelor pe 8 decembrie. Curtea Constituțională a României a cerut Biroului Electoral Central renumărarea voturilor valabile exprimate și a celor nule de la primul tur al alegerilor prezidențiale din 24 noiembrie. În cazul în care instanța decide că există suficiente dovezi de fraudă electorală pentru a declara votul nul și nevalid, alegătorii trebuie să voteze din nou pe 8 decembrie. Călin Georgescu și Elena Lasconi cer instanței să nu anuleze rezultatele primului tur, pentru că România merită ceva mai bun. România face încă un pas pentru eliminarea vizelor pentru Statele Unite. Departamentul de Stat american anunță oficial că România se califică pentru programul Visa Waiver, prin care se ridică obligativitatea obținerii unei vize pentru călătoriile cetățenilor în Statele Unite, după ce rata de refuz al vizelor a scăzut sub pragul de 3%, rată impusă de legislația americană. Rata de refuz pentru vizele B1, B2 pentru anul fiscal 2024 a scăzut la 2,61%, o cerință principală pentru includerea României în programul Visa Waiver. Cetățenii români au depus peste 80.000 de solicitări de vize turistice și de business la nivel mondial, aproape dublu față de numărul cererilor din 2023. Oficiile diplomatice și consulare americane acordând peste 78.000 de vize, un număr record pentru România. Procesul de aderare a României la programul de scutire de vize a fost extrem de integru și de transparent, iar evaluarea autorităților americane în privința României este aproape finalizată.
Românii vor putea călători din 2025 în Statele Unite fără vize, oferind acestei generații șansa de a face din prietenia cu poporul american una și mai puternică și oportunitatea de a construi un parteneriat mai prosper, a declarat Andrei Muraru, ambasadorul României în Statele Unite. Programul Visa Waiver este un program al guvernului american care permite cetățenilor din anumite țări să călătorească în Statele Unite pentru o perioadă de maxim 90 de zile, pentru turism, afaceri sau tranzit pe teritoriul american. Decizia includerii aparține acum Congresului. Israelul va acționa cu forță în cazul încălcării unui acord de încetare a focului în Liban. Dacă voi nu acționați, noi o vom face și cu forță, a declarat ministrul apărării Israel Katz. Orice locuință reconstruită din sudul Libanului, care servește drept bază teroristă, va fi distrusă. Orice reînarmare sau pregătire pentru activități teroriste va fi ținta unui atac. Orice încercare de transfer de arme va fi zădărnicită și orice amenințare împotriva forțelor noastre sau a cetățenilor noștri va fi imediat eliminată, spune ministrul. Israelul va avea o politică de toleranță zero față de orice încălcare a acordului. După 2 luni de război deschis între armata israeliană și puternica formațiune libaneză înarmată și sprijinită de Teheran, Cabinetul de Securitate israelian aprobă un acord de încetare a focului în Liban. Acordul se bazează pe un proiect american care prevede un armistițiu de 60 de zile, în timpul căruia Hezbollah și armata israeliană s-ar retrage din sudul Libanului pentru a lăsa forțele armatei libaneze să fie desfășurate în zonă. În plus, prevede înființarea unui comitet internațional care să monitorizeze aplicarea acestuia, Statele Unite dând asigurări cu privire la sprijinul său pentru acțiune militară israeliană, în urma unor atacuri Hezbollah. Încetarea focului în Liban va permite Israelului să se concentreze pe amenințarea iraniană și să intensifice presiunea asupra Hamas, împotriva căruia desfășoară ofensivă terestră în fâșia Gaza, drept represalii la atacul său din 7 octombrie 2023. Statele membre G7 își vor respecta obligațiile față de mandatul emis de către Curtea Penală Internațională pe numele premierului israelian Benjamin Netanyahu. În exercitarea dreptului său la apărare, Israelul trebuie să-și respecte deplin obligațiile față de dreptul internațional în toate circumstanțele, inclusiv dreptul internațional umanitar, spun miniștrii de externe ai statelor membre ale grupului Canada, Franța, Germania, Regatul Unit, Japonia și Italia, fără Statele Unite, care nu recunosc CPI. Ne reiterăm angajamentul față de dreptul umanitar internațional și vom respecta obligațiile. Această declarație vine după ce Curtea Penală Internațională a emis mandate de arestare pe numele lui Benjamin Netanyahu și fostului ministru al apărării Yoav Gallant pentru presupuse crime legate de atacurile Hamas asupra Israelului și de răspunsul militar israelian în Gaza, aceștia fiind acuzați pentru crime împotriva umanității și crime de război. Ministrul italian de externe Antonio Tajani a declarat că nu toate țările din G7 fac parte din CPI, dar s-a ajuns la o poziție comună. Este exact ce am cerut. Este vorba despre o cerere italiană, iar ceilalți au răspuns afirmativ. Cererea a fost bine cântărită pentru a satisface toate statele membre ale grupului și pentru a ajunge la un acord asupra celui mai mic numitor comun. Deși unele țări europene spun că vor respecta decizia Curții, Statele Unite, care nu este membru și nu recunoaște Curtea Penală Internațională, condamnă decizia Tribunalului de la Haga. Principalul procuror federal din Manhattan va demisiona înainte de instalarea lui Donald Trump la Casa Albă. Revenim cu detalii după această scurtă pauză. So when I
stepped on that rock, there was no footing, and I slipped back, and it was so quick. The only thing I could think or say was just God save me. Așa ceva nu există, numai ce am avut copilaș. Cum să am cancer? Ai un lemn în cap, ți-a intrat ceva în cap, ce cu tine? Zic, nu știu, am căzut și hai să mergem la spital. Didn't really care much in the moment, whether I lived or died. Și chiar cu o zi înainte n-am avut bani, deci nu mai aveam nici în bancă, nici carduri. Și am luat un galon de lapte și am zis, Doamne, Tu vei purta de griza. Erau lângă mine care mureau, pierdusem 40 de pounds de mușchi. Eu au spus, numai intervenția directă a lui Dumnezeu te-a salvat. Procurorul federal al districtului din Manhattan, New York, va demisiona înainte ca Donald Trump să-și preia noul mandat. Numit în această funcție de către președintele democrat Joe Biden în 2021, Damian Williams a obținut condamnarea unor inculpați de rang înalt pentru acuzații de fraudă, precum senatorul Bob Menendez, mogulul cripto Sam Bankman și primarul Eric Adams. În vârstă de 44 de ani, Williams a marcat istoria justiției americane, devenind primul procuror de culoare numit în acest post. El a condus grupul operativ pentru valori mobiliare și mărfuri al biroului, înainte de a fi nominalizat la funcția cea mai importantă din district de către Joe Biden. Este o zi amară, pentru că părăsesc locul de muncă dorit, dar sunt sigur că plec în momentul în care acest parchet funcționează incredibil de bine, peste normele sale de înaltă excelență, integritate și independență, spune magistratul. Demisia acestuia intră în vigoare la 13 decembrie, înainte de investirea republicanului Donald Trump din 20 ianuarie. Adjunctul său, Edward Kim, îi va succeda în calitate de procuror interimar al districtului din New York. Trump l-a anunțat deja pe fostul președinte al Comisiei de Valori Mobiliare și Burse, Jay Clayton. El a amenințat în timpul campaniei destituirea procurorului special Jack Smith, care a desfășurat ancheta în care este acuzat de presupuse încercări ilegale de răsturnare a rezultatului alegerilor din 2020, numind proprii avocați în posturi cheie la Departamentul de Justiție. Președintele ales al Statelor Unite, care și-a făcut o revenire politică spectaculoasă, își pregătește întoarcerea la Casa Albă. El va depune jurământul pe 20 ianuarie 2025. Pentru al doilea mandat, Donald Trump plasează oameni extrem de loiali în posturi importante, amenințând că va impune tarife suplimentare de 10% pentru toate produsele provenite din China, până când Beijingul va opri comerțul ilicit cu droguri. Iar pentru produsele din Mexic, cel mai mare partener comercial, și pentru Canada, va impune tarife de 25%. Dar strategia juridică globală primordială a lui Donald Trump a fost de a amâna cazurile penale până după alegeri, mizând pe faptul că, dacă va câștiga, va putea numi un procuror general loial care va renunța pur și simplu la urmărirea penală. Este vorba de dosarul privind păstrarea unor documente clasificate după ce a plecat de la Casa Albă în 2021 și de dosarul care se referă la eforturile sale de a anula alegerile din 2020. Așadar, judecătorii renunță la cele două cazuri penale federale împotriva lui Donald Trump. Procurorul special Jack Smith a oprit toate procedurile împotriva lui, datorită politicii de lungă durată a Departamentului de Justiție al Statelor Unite, care spune că președinții în exercițiu nu pot fi urmăriți penal. Deși cazul actual este fără precedent, justiția a decis că această politică se aplică situației de față. Această interdicție este categorică și nu depinde de gravitatea infracțiunilor imputate sau de soliditatea dovezilor prezentate de guvern sau de meritele urmăririi penale. După 2 decenii de amânări cauzate în special de importante descoperiri arheologice,
Martore ale istoriei îndelungate, rețeaua de metrou a orașului Salonic, important oraș port din nordul Greciei, și-a început operațiunile comerciale. După mulți ani de lucrări și pregătiri, acest proiect de infrastructură va oferi locuitorilor, vizitatorilor, o nouă opțiune de transport de-a lungul axei centrale a orașului, facilitând deplasările rapide și eficiente. Noua linie de metrou din Salonic se întinde pe o distanță de 9,6 km și include 13 stații importante, fiind esențiale pentru conectivitatea centrului orașului, asigurând acces mai ușor către principalele zone comerciale și turistice. Linia va deservi zilnic aproximativ 250.000 de pasageri, contribuind la reducerea traficului aglomerat din metropolă. Un aspect inovator al acestei linii este funcționarea fără șofer, trenurile fiind complet automate. Dar pentru siguranța pasagerilor va exista un însoțitor uman la bordul fiecărui tren, gata să intervină în caz de necesitate. Această tehnologie de ultimă generație permite trenurilor să circule la intervale scurte, oferind servicii rapide și eficiente. În timpul lucrărilor de construcție au fost descoperite obiecte din antichitate, precum monede, bijuterii de aur, 2 piețe din marmură și o biserică creștină din primele secole, fiind una dintre cele mai mari săpături de recuperare din țară. Fondat în secolul al IV-lea înainte de Hristos și denumit în onoarea sorei lui Alexandru cel Mare, Salonic a fost marele centru al Imperiului Roman. Platforma online de închirieri turistice Airbnb va organiza lupte în stilul celor purtate de gladiatori în legendarul Coloseum din Roma. După o pauză de peste 1500 de ani, primul eveniment de acest fel se va desfășura în luna mai 2025, când arena va primi vizita unui grup select de turiști. Construită în epoca Romei antice, între anii 72 și 82 după Hristos, această arenă găzduia în trecut luptele cu gladiatori, având până la 70.000 de spectatori, dar în secolul al V-lea această tradiție a luat sfârșit. Programul se va desfășura în clădirea istorică a Coloseumului, în camerele subterane ale clădirii, și va include reprezentații susținute de gladiatori de agrement, precum și lecții în care vor fi predate tehnici de luptă din antichitate. Oaspeții fiind îmbrăcați cu armuri antice, luptând cu săbii și scuturi în arenă. Pentru a-și rezerva un loc, participanții se pot înscrie până pe 10 decembrie. Cu aproximativ 7 milioane de turiști pe an, Coloseumul este una dintre cele mai vizitate atracții turistice din Italia, iar proiectul a stârnit reacții critice la Roma. Platforma Airbnb este criticată vehement că agrenează penuria de locuințe la prețuri accesibile, prin închirierea de apartamente turiștilor pe termen scurt. La Roma, marea critică este că un sit inconfundabil din patrimoniul mondial UNESCO, precum Coloseumul, este transformat într-un fel de parc de agrement care atrage comparații cu Disneyland. Și alte orașe turistice europene, precum Barcelona sau Budapesta, au adoptat inițiative asemănătoare, deși restricțiile diferă de la caz la caz. Statul american Texas aprobă un nou curriculum bazat pe Biblie pentru școlile primare, un nou capitol în educația publică americană. Consiliul pentru Educație din statul american Texas aprobă un nou curriculum opțional care să integreze învățătura biblică în școlile primare. Aceasta ar putea deschide un nou capitol în educația publică americană, provocând o delimitare între religie și învățământul public din Statele Unite. Decizia a fost adoptată cu un vot de 8-7, în ciuda opoziției multor părinți care au avertizat că lecțiile ar putea alunga elevii care nu aparțin religiei creștine.
Dar susținătorii acestei inițiative consideră că Biblia reprezintă un element esențial al istoriei americane, iar includerea sa în școli va îmbogăți educația copiilor. Astfel, școlile din Texas, un stat cu peste 5 milioane de elevi, vor putea folosi acest material începând de la clasele de grădiniță până la clasa a 5-a de anul următor. Votul a fost salutat cu entuziasm de către republicani. Guvernatorul Greg Abbott a comentat decizia ca pe un pas important înainte de a readuce elevii la esențele educației și pentru a oferi cea mai bună educație din țară. Iar începând de anul viitor, școlile vor afișa cele 10 porunci în sălile de clasă. Școlile din Texas nu vor fi obligate să folosească noua programă, care include lecții din cărțile Geneza, Psalmii și Noul Testament, dar vor primi finanțare suplimentară din partea statului dacă o fac. Astfel, Texas devine primul stat american care introduce acest tip de învățătură biblică în școlile publice. Afshin Javid, fost luptător Hezbollah, își dedicase viața convertirii creștinilor la islam, a îndeplinirii misiunilor periculoase și pentru a dezvolta ură pentru evrei. Dar călătoria lui a luat o turnură miraculoasă când l-a întâlnit pe Isus. Eram în drum spre Statele Unite pentru a converti creștinii la islam, având 30 de pașapoarte ilegale, dar am fost arestat și băgat la închisoarea de maximă securitate din Malaezia. Eram un musulman dedicat care își spunea rugăciunile. Citea Coranul odată la fiecare 10 zile, de la cap la coadă. Așa că am fost foarte dedicat în timpul petrecut în închisoare pentru a-i plăcea lui Allah. Într-o zi, în timp ce mă rugam, un bărbat a apărut în fața mea, dar ființa lui strălucea ca lumina și am știut imediat că el era sfânt, iar eu păcătos. Simțindu-mă nedemn și disperat, am strigat după iertare, neașteptându-mă la harul care urma să-mi fie dăruit. M-a atins și mi-a spus: te iert. Eram confuz, știam că numai Dumnezeu poate ierta, iar acesta nu era Allah. Dar cine ești tu? L-am întrebat. Iar el mi-a răspuns: eu sunt calea, adevărul și viața. În momentul acelei întâlniri divine, inima mea a fost transformată. Ura față de evrei a dispărut, fiind înlocuită de iubire și compasiune, sentimente pe care nu le cunoscusem niciodată. Călătoria remarcabilă a lui Javid de la un luptător Hezbollah la un lider de slujire ilustrează puterea transformatoare a iubirii și iertării lui Dumnezeu, Creatorul cerului și al pământului, Dumnezeu atotputernic. Dacă mă iubiți, veți păzi poruncile mele și eu voi ruga pe Tatăl și El vă va da un alt mângâietor care să rămână cu voi în veac, și anume Duhul adevărului, pe care lumea nu-l poate primi, pentru că nu-l vede și nu-l cunoaște. Dar voi îl cunoașteți, căci rămâne cu voi și va fi în voi. Scrie cartea evanghelistului Ioan 14, versetele 15 la 17. Musulmanii din Gaza se întorc la Hristos după ce l-au văzut pe Isus în visele lor. Potrivit unui nou raport al creștinilor subterani din regiune, numeroși bărbați musulmani din Gaza au venit la creștinism în ultimele zile, după ce au avut o întâlnire cu Isus în visele lor, un miracol pe timp de război. Autorul și apologetul creștin Michael Licona, profesor la Universitatea Creștină din Houston, spune că Dumnezeu lucrează în mijlocul războiului. În ultimele zile am ajutat sute de tați care și-au pierdut cei mai mulți, dacă nu toți copiii. Am ajutat acești oameni să ajungă în locuri de siguranță. I-am hrănit, le-am spălat hainele și am început să le citim Biblia, împărtășind calea păcii prin Isus. Atunci s-a întâmplat o mare minune.
Peste 200 dintre ei l-au văzut pe Iisus în visele lor. S-au întors a doua zi pentru a învăța mai multe din cuvântul lui Dumnezeu și ce trebuie să facă să-L urmeze pe Hristos. În ciuda devastărilor care au loc în fâșia Gaza, Dumnezeu vorbește palestinienilor să caute o alternativă diferită la islam. Credem că va fi o trezire spirituală, iar acest lucru trebuie celebrat de creștinii din întreaga lume. Suntem de partea Israelului în acest război, nu neapărat din motive teologice, ci pentru că Hamas și cei care îl susțin sunt răul pur. Totuși, știm că nu toți palestinienii susțin Hamas. De fapt, ei sunt chiar pedepsiți. Să ne rugăm pentru ca acest război să se gate curând și pentru ca Israelul să poată eradica Hamas, astfel încât palestinienii să poată fi liberi. Ne rugăm ca Dumnezeu să continue să se descopere prin vise, viziuni și mărturie personală în Iisus Hristos pentru a putea sluji lui Dumnezeu și semenilor. Aceasta este singura lor speranță. După ce a muncit din greu timp de 35 de ani în diferite restaurante, James Turner din statul Maryland și-a cumpărat un camion de mâncare pentru a-și dezvolta propria afacere. Furgoneta a fost personalizată cu o bucătărie din oțel inoxidabil și o fereastră mare de serviciu cu un baldachin iluminat. Când m-am dus să-l iau și l-am văzut pentru prima dată, a trebuit să fac un pas înapoi, spune Turner. Mă gândeam și visam de luni de zile la acea mașină, la bucătăria mea. M-am simțit atât de bine să am ceva doar al meu. Dar sentimentul nu a durat pentru mult timp. Camionul dispăruse. 2 zile mai târziu, poliția a găsit camionul în comitatul Charles, la aproximativ 40 de mile distanță, distrus și vandalizat. Întotdeauna când problemele păreau copleșitoare pentru James, cerea sfat de la mama, forța motrice din spatele familiei. Nu vroiam să o îngrijorez cu problemele mele, dar am decis totuși să-i spun. Iar răspunsul ei a fost unul plin de credință. Totul este în regulă, scoate banii din contul meu și cumpără un alt camion. Dar mamă, tu nu ai astfel de bani în contul tău. Ei bine, atunci fă asta pentru mine. Roagă-te. Ella Jones făcuse curățenie în case pentru a-și câștiga existența muncind din greu și rugându-se ca familia să aibă întotdeauna resursele necesare. Dar în supărarea mea am decis să urmez sfatul mamei mele, acela de a mă ruga. Iată ce frumos ne învață Iisus. Când vă rugați, să nu fiți ca fățarnicii cărora le place să se roage stând în picioare în sinagogi și la colțurile ulițelor, pentru ca să fie văzuți de oameni. Adevărat vă spun că și-au luat răsplata. Ci tu, când te rogi, intră în odăița ta, încuieți ușa și roagă-te Tatălui tău care este nascuns. Și Tatăl tău care vede nascuns îți va răsplăti. Scrie Evanghelia după Matei 6, versetele 5 și 6. Doamnelor și domnilor, aici se încheie retrospectiva știrilor RTN. Cu ocazia Zilei Naționale a României, vreau să urez poporului român un sincer la mulți ani. Bunul Dumnezeu să vă binecuvinteze, să vă ocrotească de orice rău, să vă dea belșug de pâine, sănătate și prosperitate și să ne ajute să fim mai buni, mai iubitori, mai plini de credință în Dumnezeu. La mulți ani, România! Thank you for watching RTN Chicago. This faith-based programming is possible through donations from viewers like you.